Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând, gratuit, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Oh, bun, a început citirea. O invitație văd aici. Asul de bâte, faetonul, o legătură cu zodia Rac. Da? Ce văd aici e vorba de o victorie. Da? Poate să fie și un moment în care îți oficializezi o relație, poate chiar cunoști pe cineva la drum, într-un drum scurt, sau poate să reprezinte de asemenea că e o perioadă de victorie pentru tine în plan amoros sau într-o colaborare. E ca și cum aici s-a luat o decizie oficială. Este o decizie foarte puternică pentru tine. Asul de bâte totuși înseamnă un nou început, înseamnă multă speranță, multă pasiune, multă energie și foarte mult entuziasm. Deci e o flacără aici care se aprinde în legătură cu această schimbare pe care eu o văd. Poate să fie și un drum rapid pe care îl faci, dar poate să reprezinte și o veste bună care vine de la drum. Bun, hai să vedem în continuare, în plan personal, da, pentru tine, avem pajul de spade, pajul de cupe. Două energii tinere. Văd faptul că ești într-o perioadă în care vrei să cunoști foarte multe lucruri, ești foarte curios sau curioasă. Mai văd aici, bineînțeles, și o conexiune cu o persoană mai sensibilă din fire. Este o persoană cu sufletul deschis, dar în egală măsură este vorba despre o persoană care este imatură din punct de vedere emoțional sau poate chiar rațional. Pot fi și ambele variante, da? Indiferent de vârsta acestei persoane sau indiferent de vârsta pe care tu o ai. Dar văd aici clar o lume nouă, noi începuturi, e ca și cum explorezi ceva nou. Hai să vedem despre ce este vorba cu pajul de spade. Magicianul și cu ermitul. Bun, ce avem aici? Avem așa, o conexiune cu zodia Fecioară sau zodia Gemeni. Parcă totuși e vorba de un nou început lent. Mai văd aici și sfaturi pe care le poți primi de la o persoană cu experiență de viață. Este o persoană care a trecut prin multe, care dă dovadă de maturitate. Poate să fie și un nou început profesional. Cu toate că ce văd eu aici, discutăm și despre multe iluzii, multe opțiuni din punct de vedere amoros și aici cu siguranță se poate lua o hotărâre. Pajul de cupe, să vedem. 4 de bâte, uite, o invitație la o petrecere sau cineva care vrea să-ți vină în vizită, cineva care vrea să se apropie de tine. Regina de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Poate să fie, uite, și o veste bună pe care o primești de la o femeie importantă din viața ta, poate să fie și o veste bună privind sfera financiară, privind sănătatea, starea de bine. Pentru casa ta avem Regina de spade, o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Pentru casa ta văd clar aici o perioadă în care lucrurile încep să arate mult mai clar. Este vorba despre o perioadă în care începi să-ți stabilizezi mult mai bine tot ceea ce ține de casă, de viața privată. Pentru unii simt aici că poate aveți ceva de rezolvat în plan personal, legat de acte sau poate chiar legat de o haină de stat. Deci un răspuns important pe care îl așteptați. Mai văd de asemenea și decizii foarte dure pe care le puteți lua în această perioadă. Hai să vedem, mai vreau o carte. Ce e cu Regina de spade?
3 de cupe, spânzuratul, o legătură cu zodia Pești. Parcă e un moment în care zici gata cu petrecerea, gata cu distracția, abordăm lucrurile într-un mod serios. Poate să fie și o perioadă în care nu mai accepti jumătăți de măsură, nu mai accepti să-ți pierzi timpul așa doar de dragul de a o face. Mai vreau o carte. 10 de bâte. Da? Poate să fie, bineînțeles, și o perioadă mai aglomerată pentru tine, în care sunt tot felul de responsabilități prezente pe umerii tăi. Acestea pot fi greu de dus, dar dacă îți faci un plan bine pus la punct, dacă te organizezi, cu siguranță reușești să le depășești. Poate situația asta are legătură și cu dragoste. În curând, da, în curând avem cavalerul de bâte. În curând aici văd o persoană foarte energică, entuziasmată, sigură pe ea. Este o persoană căreia îi place foarte mult să trăiască la plus infinit. Este vorba despre un personaj foarte energic, poate chiar cineva dornic de aventură, o persoană care e mai agitată. Da, motanul meu, nu știu, face ture pe aici prin casă, miaună, se joacă. Hai să vedem. Și cu acest cavaler de bâte. 4 de cupe, 2 de spade. Ceva ce se vrea făcut repede. Dar totuși văd aici și faptul că acestei persoane e posibil să nu-i convină ceva, să nu-i placă ceva. Cineva care nu vrea să comunice sau cineva care nu vrea să-și asume poate ceva stabil, ceva serios, știu eu. Roata destinului, da? Deci în curând aici văd pe cineva care trece prin niște schimbări destul de bruște. Este vorba despre o schimbare puternică, da? Care are loc. Luna. Deci cineva care se grăbește, cineva care merge repede și nu vede pe unde merge. Sau poate să reprezinte, bineînțeles, și un personaj care trece prin niște momente așa mai complicate și parcă nu-i vine să creadă ceea ce se petrece. În viitor, 3 de monede. În viitor aici văd că ești într-un grup mai mic de oameni în care înveți ceva, studiezi ceva, organizezi ceva important. Tot în viitor, cu 3-ul de monede, mă gândesc că are legătură și cu un examen sau cu partea asta de studii. Avem așa, faetonul și puterea, o legătură cu zodia Leu, zodia Rac, o provocare care poate să apară și care, bineînțeles, are legătură și cu o responsabilitate. Steaua, o legătură cu zodia Vărsător. Poate să fie și un adevăr pe care îl afli, o noutate plăcută care apare în viața ta, un nou mod de a vedea lucrurile, dar văd și pe cineva care e foarte hotărât aici să acționeze. Este o persoană mai nonconformistă din fire. Este o persoană care e gata să acționeze așa cum se cuvine. 4 de spade. Patru de spade poate să fie, uite, și faptul că, nu știu, găsești o soluție care te liniștește. Ce nu știi tu, împărăteasa, o conexiune cu zodia Taur, zodia Balanță. Ce nu știi tu e ceva legat de o persoană foarte matură, foarte stabilă din punct de vedere financiar. Poate să fie vorba și despre o femeie care are grijă de tine sau o femeie care
știu eu, e foarte grijulie din fire. Pentru unii poate să fie și o veste pe care urmează să o primiți din punct de vedere financiar. Ce nu știi tu? Ia să vedem. 9 de cupe, nebunul. Da? Cineva care se revoltă, da? Poate să fie și o femeie aici cu foarte mari emoții. O femeie care este poate și îngrijorată. De asemenea, putem să discutăm și despre o persoană nouă care apare în viața ta. O femeie cu un copil mai poate să fie. Îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni. Aici poate să fie și cineva care abia așteaptă să se întâlnească cu tine. Poate e cineva care abia așteaptă să se apropie de tine. Regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Ce nu știi tu poate avea legătură și cu o femeie care are lângă ea un bărbat mai influențabil din fire, poate mai bolnăvicios, poate mai sensibil din punct de vedere emoțional. E cineva aici care știu eu, e pregătit sau pregătită să facă multe. Nu știu, e o persoană care se simte revoltată sau se revoltă, în general vorbim. Împărăteasa, din nou. Deci e vorba de o energie feminină. Pentru unii poate să însemne și o victorie care vi se pregătește. Justiția, o legătură cu zodia Balanță. Cineva care ia o hotărâre în jurul tău. Poate să fie despre o femeie. Uite, avem o femeie tânără care are foarte mare speranță. Și care, uite, se sfătuiește sau primește consolare din partea unei femei mai mature. Deci poate femeia asta se consolează cu această persoană. Mai vreau o carte. Ce nu știi tu? Disgrația, nu știu, poate femeia asta are o problemă sau trece printr-un moment de cumpănă în viața sa. Avem o inamică, da, și prizonierul. Poate cineva care se simte cumva legat sau legată, e vorba de o femeie care are niște probleme, văd eu aici. Poate să fie și o persoană geloasă. Ia să vedem ce zice acest oracol. E prima dată când îl folosesc cu voi. Cineva care zice că tu ai dreptate. Cineva care zice, tu ai dreptate, lasă-mă să te am. Cifra 7. Da? E o persoană care spune că se simte destul de rău. Da? E o persoană care se simte terorizată, nu știu. Cineva care luptă pentru tot ceea ce e al său. Putere, ego, mai vreau o carte. Ce nu știi tu? Cineva care se gândește foarte bine înainte să acționeze. Dar mai văd și pe cineva care e sfătuit într-un mod greșit. Da? Deci o persoană care e sfătuită într-un mod greșit. Pe neașteptate, 7 de monede. Pe neașteptate, o veste bună pe care o primești privind o sumă de bani pe care o aștepți. Poate pe neașteptate primești un răspuns pe care la fel îl aștepți de ceva timp. Însă ce mai văd aici e ca o recompensă. Da? Mai văd și pe cineva care analizează destul de mult trecutul, dar este și o persoană care își dorește liniște cumva, stagnare.
cineva care ia lucrurile foarte încet. Wow! Pe neașteptate, dragilor, avem lumea, Marele Preot și Regina de Spade, o legătură cu următoarele zodii: Taur, Leu, Scorpion, Vărsător, Gemeni și Balanță. Deci pe neașteptate văd eu un răspuns pozitiv privind o sumă de bani, poate să fie un răspuns pozitiv privind o așteptare mai mare în care ești pus, un nou statut, ceva puternic ce ți se oferă. Doi de monede, 8 de bâte. Eu cred că e niște bani, da, care îți intră rapid, sau e vorba de o persoană, știu eu, care e foarte stabilă, foarte sigură pe ea. Un cadou mai poate să fie. Bucuria inimii și doctorul. Deci poate să fie un răspuns pozitiv privind o problemă de sănătate sau privind o problemă poate chiar financiar. Ce o să te mire? 10 de spade, o durere a cuiva, un sfârșit destul de profund. Cineva care se simte cumva pus la pământ, poate e cineva care se simte foarte obosit, mai poate să fie. Ce o să te mire? Ei, avem turnul și 6 de spade. Cineva care pleacă brusc, cineva care merge într-o altă direcție, cineva care își dorește să plece sau cineva care are o problemă la un drum. Judecata, 10 de monede, 7 de spade. Cineva care judecă din casă, din familie, o problemă într-un grup de oameni din care faci parte, poate în familie, poate în cercul de prieteni. Da? Însă văd aici pe cineva care, uite, vine grăbit către tine. Avem Marea Preoteasă, deci multe secrete. Secrete care ies la suprafață. Hai să vedem ce o să te mire. O persoană supărată, o persoană care e frumoasă, o persoană care are tot ce-i trebuie, o persoană care pur și simplu trece printr-o schimbare, doar că e posibil ca persoana asta să nu accepte. Poate să fie un personaj mai mândru din viața ta. Avem drumul, copilul, femeia. O revedere. Știi, cineva care te pândește, da? Poate să fie și o veste pe care o primești de la drum, o veste legată de bani. Avem pietre prețioase, cadou și mesaj. Uite, poate o veste, un mesaj pe care îl primești și e foarte important. Dar are legătură, uite, și cu un sfârșit, cu o transformare puternică. Ia să vedem ce o să te mire, ce e cu 10-le ăsta de spade. Și a ieșit așa. Aici există altcineva. Da? Deci o altă persoană care apare. Sau afli de o altă persoană care e prezentă. Cineva care zice că te vrea. Cineva care zice că vrea un nou început. Hai să vedem ce o să te mire totuși. Cineva care își dorește să se apropie de tine. Uite, poate chiar erotic. Uite, persoana asta spune că sunt total îndrăgostit de tine. Îmi este dor de tine. Ție, nu? Doar visez și îmi doresc totul.
Cineva care te întreabă dacă îți pasă, dacă totuși mai ai vreun sentiment, că e cineva pus la pământ. Hai să vedem ce spune oracolul floral. Wow, au ieșit două cărți. Și avem așa, Narcisa. Noile începuturi sunt deghizate în sfârșituri dureroase. Apoi avem Dalia. Un bărbat înțelept are demnitate fără mândrie. Un prost sau un nebun are mândrie fără demnitate. Wow! Foarte puternice aceste două mesaje. Deci este clar vorba aici despre un sfârșit destul de dureros, dar și un nou început în egală măsură. Viitorul aparține celor care cred în frumusețea visului lor. Hai să mai vedem o carte, dar ce o să te mire totuși cu sfârșitul ăsta? Că e cineva care are niște probleme. Ce o să te mire? O veste legată de cineva care a riscat, da? Sau cineva care riscă. Bani, încredere, în general părți materiale. Uite, e o persoană care suferă și o persoană vicleană. Da? Deci ce o să te mire? Aici sunt niște secrete pe care le afli. Na. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.